În perioada 7-8 august se va desfășura cea de-a 19-a ediție a Festivalului Național de Folk și Baladă Poarta Sărutului. Timp de două zile, capitala folcului se va muta în orașul lui Brâncuș și va aduce pe scenă noi talente și nume mari ale folcului românesc. Festivalul Concurs este un eveniment cu tradiție și are ca scop descoperirea și promovarea noi talente interpretative și de creație ale muzicii folk. Sâmbătă 7 august, de la ora 19, va avea loc tradiționalul concurs de muzică, iar după concurs vor cânta și încălzi publicul Maria Gheorghiu, Dan Vană, Mircea Rusu și Ana Maria Filip, câștigătoarea ediției trecute. Duminică 8 august, ora 19, continuă competiția muzicală dintre tinerii interpreți, iar după concurs vor intra în atmosfera de poveste creată de vocile calde ale interpreților Dana Florian, Adrian Beznă, Emeric Imbre și Mircea Vintilă. Festivalul se va desfășura la Teatrul de Vară Nelu Dumitru din Târgu Jiu. Prețul unui bilet este de 15 lei, iar prețul unui abonament este de 25 de lei. Intrarea este liberă pentru copiii cu vârsta de până la 7 ani.